dragii mei copilași! Mă bucur să ne auzim în seriile acestea la câteva povestioare foarte frumoase pe care le-am ales pentru voi. În seara aceasta vom citi o poveste foarte interesantă care se numește O zi specială pentru tata Panov. Așadar, haideți să începem seara noastră de poveste, însă nu înainte de a saluta niște copii minunați. Salutăm în seara aceasta pe Abigail, pe Iosua și pe Ruhama Boingeanu. Salutăm pe Gedeon, pe Estera și pe Lois Chiriță. Salutăm pe David, pe Rebecca și pe Caleb Pop. Și o mai salutăm și pe Sara Florean. Iar pe toți ceilalți eu vă îmbrățișez cu mare, mare, mare drag. Acum mult timp, aproape prea mult ca să ne putem aminti, trăia un bătrân pantofar. Casa lui era departe, aproape prea departe ca să ne putem închipui, într-un sat mic din Rusia. Numele lui era Panov, dar nimeni nu-i spunea Panov sau domnul Panov și nici măcar pantofarul Panov. Oriunde mergea în sat, era cunoscut ca tata Panov, deoarece se comporta cu ceilalți ca un tată iubitor și toți erau foarte atașați de el. Tata Panov nu era foarte bogat. Avea pe lume doar o cameră mică, chiar lângă stradă. Și în acea cameră locuia și dormea și făcea pantofi. Dar nu era nici foarte sărac. Avea toate uneltele sale pentru făcut pantofi, o frumoasă sobă din fontă pentru a găti și pentru a-și încălzi mâinile, un minunat fotoliu împletit din nuiele unde se așeza și moțăia, un pat bun și tare cu o pătură cusută din mai multe petice colorate și o mică lampă cu ulei, ca să poată vedea atunci când noaptea se strecura înăuntru. Și erau atât de mulți oameni care voiau să aibă pantofi noi sau care voiau să-și repare încălțările sau să-și pună un alt toc sau o altă talpă, încât tata Panov avea întotdeauna suficienți bani ca să-și cumpere pâine de la brutărie, cafea de la băcănie și varză pentru a-și găti supe pentru cină. Astfel, tata Panov era destul de fericit în majoritatea timpului. Aproape întotdeauna ochii îi străluceau în spatele ochelarilor săi mici, cânta și fluiera, salutându-i vesel pe oamenii care treceau prin față. Dar în această zi, ceva era diferit. Tata Panov stătea trist la fereastra atelierului său și se gândea la soția lui, care murise cu mulți ani în urmă, și la fiii și fiicele lui, care crescuseră și plecaseră. Era ajunul Crăciunului și toți ceilalți erau acasă cu familiile lor. Tata Panov privea în susul și în josul străzii și vedea multe ferestre luminate de lumânări, lămpi și brazi de Crăciun. Auzea râsetele și chicotele copiilor care se jucau, iar mirosul slab de carne prăjită se strecura prin crăpăturile din jurul ușii și ferestrei micului său atelier. Măi, zise el răsucindu-și mustața lungă și gri și clătinând ușor din cap. Măi, și nu era nimeni acolo ca să readucă strălucirea din spatele ochelarilor săi mici și rotunzi. Tata Panov suspină adânc. Apoi aprinse încet lampa cu ulei, se îndreptă spre un raft și luă de acolo o carte veche și maro. Curăță bancul de lucru de câteva bucăți de piele, puse un ibric pentru cafea pe sobă, se așeză în fotoliul său împletit și începu să citească. Tata Panov nu mersese la școală și nu putea citi foarte bine și de aceea urmărea cuvintele cu degetul, rostindu-le cu voce tare. Era o poveste despre Crăciun. Citea cum un mic băiețel Isus se născuse nu într-o casă călduroasă, ci într-un staul pentru animale, deoarece nu mai era niciun loc liber la hanul unde mama și tatăl lui voiau să stea peste noapte. Măi, zise tata Panov, răsucindu-și mustața lungă și gri. Dacă ar fi venit aici, ar fi putut dormi pe patul meu și l-aș fi învelit pe băiețel cu pătura mea din petice.
Mi-ar plăcea să am pe cineva care să-mi țină de urât și un copilaș cu care să mă joc." Tata Panov se ridică și verifică ibricul. Afară se lăsase ceața, așa că aprinse lampa. Își turnă o cană cu cafea și se întoarse la cartea lui. Citi cum niște magi bogați străbătuseră deșertul pentru a-i aduce daruri minunate micuțului Iisus, daruri de aur, de smirnă și de tămâie. Măi, suspină tata Panov, dacă Iisus ar veni aici, nu aș avea nimic să-i dau. Apoi zâmbi și ochii lui străluciră în spatele micilor săi ochelari rotunzi. Se ridică de la masă și merse spre un raft agățat pe perete. Pe raft era o cutie prăfuită legată cu o sfoară. Deschise cutia și despachetă o pereche de pantofi micuți. Tata Panov luă câte un pantof în fiecare mână și rămase nemișcat. Erau cei mai buni pantofi pe care îi făcuse vreodată. Îi puse cu dragoste înapoi în cutie și își lăsă trupul bătrân înapoi în fotoliul împletit. "Acești pantofi i-aș fi dat lui Iisus," murmură el. Suspină adânc și își întoarse din nou atenția spre carte. Nu se știe dacă din cauza căldurii din cameră sau pentru că se făcuse târziu, cine poate să spună. Dar nu a durat prea mult înainte ca degetul slab al lui tata Panov să alunece de pe pagină, ochelarii rotunzi să-i cadă de pe nas, iar el să adoarmă de-a binelea. Afară, ceața se lăsase din ce în ce mai mult. Siluete de oameni treceau pe lângă fereastră, dar bătrânul pantofar dormea în continuare, sfărăind ușor. "Tata Panov!" se auzi deodată o voce în cameră. Bătrânul tresări. Mustața lui gri a început să tremure. "Cine este acolo?" strigă el, privind spre locul de unde venea vocea. Nu putea să vadă prea bine fără ochelari, dar părea să fie cineva acolo. "Tata Panov!" zise din nou vocea. "Ți-ai dori să mă fi văzut, să fi venit în atelierul tău și să-mi poți oferi un dar. Uită-te pe stradă mâine, din zori până în seară, și voi veni. Asigură-te că mă vei recunoaște, fiindcă nu-ți voi spune cine sunt." Apoi se lăsă liniștea. Tata Panov se frecă la ochi și se ridică repede. Cărbunii din sobă erau pe terminate, iar uleiul din lampă se sfârșise de-a binelea, însă afară sunau clopotele peste tot. Venise Crăciunul. "El a fost Iisus!" își zise bătrânul, răsucindu-și mustața gânditor. "Poate că a fost un vis. Dar chiar și așa, nu contează. Voi fi atent și sper că mă va vizita în această zi de Crăciun. Dar cum îl voi recunoaște? Căci nu a fost întotdeauna un băiețel. A crescut și a ajuns bărbat. A fost împărat. Se spune că era însuși Dumnezeu." Bătrânul clătină din cap. Măi, zise el încet, va trebui să mă uit cu mare atenție." Tata Panov nu merse la somn în acea seară. Se așeză în fotoliu cu fața la fereastră și stătu de veghe ca să vadă prima persoană care avea să treacă pe acolo. Puțin câte puțin, razele soarelui se strecurară pe după deal și începură să lumineze lunga stradă pavată de afară. Nu trecea încă nimeni. "Îmi voi face o cană bună de cafea pentru micul meu dejun de Crăciun," își zise tata Panov. "Voi băga cărbuni în sobă și voi face un ibric mare de cafea aburindă, dar mă voi uita pe geam în tot acest timp. Sper să vină astăzi." Așa că tata Panov așteptă. Într-un final, zări pe cineva. Apăruse un chip la capătul străzii. Tata Panov își lipi fața de fereastra înghețată. Era foarte bucuros. Poate că era chiar Iisus, care venea să îl viziteze. Dar se dădu înapoi dezamăgit. Chipul se apropia, mergând încet pe stradă, oprindu-se din loc în loc. Tata Panov știa cine era. Bătrânul măturar care venea în fiecare săptămână cu mătura și cu roaba lui. Tata Panov se simți ușor iritat.
Avea lucruri mai bune de făcut decât să se uite după un bătrân măturător. Îl aștepta pe Dumnezeu, pe împăratul Iisus. Se îndepărtă de fereastră nerăbdător și așteptă până când crezu că bătrânul plecase. Dar când se întoarse, observă că măturătorul se oprise pe stradă chiar vis-a-vis de atelierul său. Își lăsase jos roaba și își freca mâinile și bătea din picioare pentru a se încălzi. Lui tata Panov îi păru rău. Sărmanului măturător chiar îi părea să-i fie foarte frig. Și imaginați-vă că trebuia să lucreze chiar și în ziua de Crăciun. Tata Panov ciocăni în fereastră, dar bătrânul nu auzi. Așa că merse și deschise ușa atelierului. Hei! Strigă el din prag. Hei, bătrâne! Măturătorul se uită în jur cu îngrijorare. Oamenii adesea se purtau foarte nepoliticos cu el din cauza meseriei pe care o avea. Dar tata Panov zâmbea. Ce zici de o cană cu cafea? Arăți de parcă ai fi înghețat bine de tot. Măturătorul își lăsă jos imediat roaba. Mi-ar face mare plăcere, zise el strecurându-se în micul atelier. Este foarte drăguț din partea ta, foarte drăguț. Tata Panov turnă o cană cu cafea din ceainicul de pe plită. Măcar atât pot face și eu, zise el uitându-se peste umăr. La urma urmei este Crăciunul. Bătrânul strănută. Ei bine, cam aceasta este tot ceea ce voi primi eu de Crăciun. În timp ce se încălzea lângă sobă, valuri de aburi se ridicau din hainele lui umede, producând un miros acru în cameră. Tata Panov se întoarse la locul lui de la fereastră și se uita în susul și în josul străzii. Aștepți vizitatori? Întrebă bătrânul măturător. Nu te deranjezi, nu-i așa? Tata Panov clătină din cap. Păi... Ai auzit de Iisus? Întrebă el. Fiul lui Dumnezeu? Întrebă bătrânul la rândul său. Vine astăzi, răspunse tata Panov. Bătrânul măturător se uită la el cu uimire, așa că tata Panov îi povesti toată întâmplarea. Pentru aceasta stau și mă uit după el, zise în încheiere. Măturătorul își puse cana jos, dădu din cap neîncrezător și merse spre ușă. Păi, îți urez succes, zise el, și mulțumesc pentru cafea. Pentru prima dată, măturătorul zâmbi. Apoi ieși repede în stradă și își luă roaba pentru a continua treaba. Tata Panov stătea în pragul atelierului său și se uita cum măturătorul se îndepărta. Privea în susul și în josul străzii. Soarele de iarnă strălucea cu putere și chiar dădea puțină căldură care topea gheața de la ferestre și de pe trotuarele alunecoase. Familii îmbrăcate în haine frumoase se grăbeau să meargă la rude. Dădeau din cap și îi zâmbeau lui tata Panov, care stătea în ușa atelierului său. Crăciun fericit, tata Panov! Strigau ei. Iar bătrânul pantofar dădea din cap și le zâmbea înapoi, dar nu îi oprea. Îi cunoștea pe toți. Acum însă aștepta pe altcineva. Pe când se gândea să închidă ușa și să meargă înăuntru, ceva îi atrase atenția. Încălcită între umbrele de lângă perete, venea o femeie care purta în brațe un bebeluș. Era foarte slabă, avea față obosită, iar hainele ei erau zdrențuite. Tata Panov o privi. Deodată o strigă. Hei, nu vrei să intri și să te încălzești? Femeia își ridică privirea speriată și parcă se pregătea să fugă, dar văzu ochii strălucitori ai bătrânului în spatele ochelarilor. Sunteți foarte amabil, îi zise ea bătrânului, care ieșise afară și o aștepta să intre în micuțul său atelier. Tata Panov ridică din umeri. Nu e chiar așa, doar că tu arăți de parcă ți este foarte frig. Mai ai mult de mers? Până în următorul sat, răspunse ea. Mai am cam 6 kilometri. Am stat o perioadă cu chirie la uzină, dar acum nu mai am bani. De aceea trebuie să merg și să o rog pe verișoara mea să mă primească la ea. Vedeți, eu nu mai am soț.
Femeia intră și se așeză lângă sobă. Tata Panov luă copilul în brațe. „Vrei să mănânci pâine și supă împreună cu mine?" întrebă el. Femeia clătină din cap că nu. „Atunci, poate niște lapte pentru copil," zise el. „Încălzesc puțin lapte pe plită. Nu-ți fă griji," zise el cu strălucire în ochi. „Și eu am avut copii mici." Copilul începu să chicotească și să dea din picioare. Măi, zise tata Panov clătinând din cap. „Mititelul nu are papuci." „Nu am papuci să-i dau," zise tânăra cu tristețe. În timp ce tata Panov îl hrănea pe băiețel, un gând îi încolți în minte. Încercă să-l alunge, dar se tot întorcea. Cutia de pe raftul de sus, perechea de pantofi pe care îi făcuse cu atât de mult timp în urmă, poate că îi vin bebelușului. Așa că tata Panov îi dădu jos de pe raft și îi puse în picioarele copilului. Îi veneau perfect. „Uite, îi poți lua pe aceștia," zise el blând. Tânăra mamă se bucură tare mult. „Cum aș putea să vă mulțumesc?" exclamă ea. Dar tata Panov nu auzi. Se uita nerăbdător pe fereastră. Oare Iisus trecuse pe acolo în timp ce hrănea copilul? „S-a întâmplat ceva?" întrebă tânăra. „Ai auzit de Iisus, care s-a născut de Crăciun?" răspunse bătrânul pantofar. Femeia încuvință. „Vine astăzi pe la mine," zise tata Panov. „A promis și i-a spus despre vis, dacă o fi fost un vis." Tânăra ascultă până acesta termină. Avea o expresie pe chip de parcă nu l-ar fi crezut deloc, dar îi strânse cu bunătate mâna pantofarului. „Păi, sper ca visul să vi se împlinească," zise ea. „Meritați să vi se întâmple aceasta, căci ați fost tare bun cu mine și cu bebelușul meu." Și zicând aceasta, plecă în drumul ei. Tata Panov închise ușa în urma ei și după ce își puse la fiert un bol mare de supă de varză pentru cină, își reluă locul la fereastră. Orele trecură, iar oamenii veneau și plecau. Tata Panov se uita atent la toți cei care treceau, dar Iisus nu venea. Apoi începu să se teamă. Poate că Iisus venise și nu-l recunoscuse, poate că trecuse repede atunci când el se întorsese câteva secunde ca să întețească focul sau să fiarbă supa. Bătrânul pantofar nu mai avea stare. Merse la ușă ca să mai arunce o ultimă privire. Treceau prin față tot felul de oameni, copii și bătrâni, cerșetori și bunici, oameni veseli și morocănoși. Unora le zâmbea, altora le dădea din cap, iar cerșetorilor le dădea un ban sau o bucată de pâine. Dar Iisus nu venea. Fiindcă se lăsa amurgul, iar ceața gri de decembrie începea să se arate din nou, bătrânul pantofar își aprinse trist lampa cu ulei și se așeză cu greutate în fotoliul său împletit. Își luă cartea ca să citească, dar inima îi era prea îngreunată și ochii prea obosiți ca să înțeleagă cuvintele de pe pagină. „Se pare că a fost doar un vis până la urmă," își zise el trist. „Îmi doream atât de mult să cred că avea să se întâmple cu adevărat. Îmi doream să vină..." Și 2 lacrimi mari izvorâră în spatele ochelarilor și îi umplură ochii încât abia mai putea să vadă. Deodată, tata Panov a avut impresia că era cineva în cameră. Printre lacrimi părea să vadă un lung șir de oameni care treceau prin atelierul lui. Erau acolo măturătorul și femeia cu copilul și toți oamenii pe care îi văzuse și cu care vorbise în acea zi. În timp ce treceau unul câte unul, șopteau: „Nu mai văzut tata Panov?" ziceau unii. „Nu mai văzut tata Panov?" ziceau alții. „Cine sunteți?" strigă bătrânul pantofar, încercând să se ridice din fotoliu. „Cine sunteți? Spuneți-mi!" Atunci s-a auzit aceeași voce ca în noaptea precedentă, deși tata Panov nu-și dădea seama de unde venea. „Flămând am fost și mi-ai dat să mănânc.
Însetat am fost și mi-ai dat să beau. Frig îmi era și m-ai primit înăuntru. Când i-ai ajutat astăzi pe toți acești oameni, de fapt, pe mine m-ai ajutat. Apoi se lăsă liniștea. Lacrimile se uscaseră în ochii bătrânului și nu mai văzu pe nimeni. Măi, zise încet, răsucindu-și mustața lungă și gri. Iisus a venit până la urmă. Bătrânul clătină din cap gânditor. Apoi zâmbi și strălucirea reveni în spatele ochelarilor săi mici și rotunzi.